să vadă ăsta, hai. Te uiți sau nu? Uite ce face arestul domiciliar. Bă, luați. Păi ce să fac, mă, dacă... Lasă-mă la câine, la spate, mâncam și pula. Băi, Jegosule! Hai. Te-ai că sparg gliția. Să moară copiii mei dacă nu-l arunci în canal. Să moară, să dea Dumnezeu, să-mi ia Dumnezeu familia. Dacă nu-l arunci în canal în râu, să nu mai-l găsești. Uite ce face, bă, uite bă ce faci. Gata să moară familia mea de i-am dat. Bă, 15! Să arunc, nu te slăbos, gata! Uite aici, bă, uite, bă, uite sala aici. Uite, dă-te slăbos că l-am rupt pe tot. Să moară familia mea și copii în canal. Băi, ascultă-mă puțin că mi închide live-ul, gata, ascultă-mă. În canal. Bă, mi închide live-ul. Bă, Johnny, bă, unde e Johnny, mă, mâncat? Bă, Johnny. Închide live-ul, Da. Acum? Acum îl închide? Deschide iar live. Nu-l închide, mă, bă, frate, nu-l închide, bă, mi-l închide live-ul, uite, slăbos, uite, l-am arătat. Ăsta aici. Hai, pa! Iar